Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de Red Dead 2. Ideea care e, dacă intrăm noi puțin la progres, vom vedea că am ajuns la 50. Și ce am zis, dacă ajung la 50 o să fac un mini, așa, o să fac un mini rezumat despre cam ce am făcut, de ce am ajuns prin zona asta. Ok, arată destul de bine. Ai, Doamne, uite-te și tu la ce detaliat. Păi și cu ce putem începe? Vreau să vă zic din start că sunt inspirate dintr-un articol 2, dar în general asta e și ideea mea. Povestea, ați văzut cum am început, efectiv în Red Dead 2. Totul s-a întâmplat, sau mai bine zis am început, am dat în joc direct, în munți. Oare de ce am ajuns acolo? Ce s-a întâmplat? Vom afla, sau mă rog, am văzut ce, da. În primul rând putem spune că puține jocuri au așa poveste clară legate de anumite personaje. De exemplu, îl avem pe protagonistul nostru, Arthur Morgan, și care s-a alăturat, sau mai bine zis a fost crescut de Dutch van der Linde, el fiind un cap de bandă, nu neapărat mafie, mai mult efectiv o bandă, așa, un clan sau ceva de genul. Putem vedea, după cum am zis, că am început primul capitol, cel numit și Colter, care a avut loc în 1899. Țineți minte că am fost prin munți, fugeam de ceva sau de cineva, mai bine zis. Ei bine, ne căutam adăpost pentru că ne urmăreau cei din Blackwater. Pentru că noi am fost în Blackwater ca să jefuim o bancă, să-i dăm gata, să-i distrugem, să toate cele. Dar aparent am fost prinși și nu le-a mai mers faza. Am fost urmăriți de Pinkertons, dacă bine pronunț. Hai, te rog, urcă aici. Hai. Haide, să fim la înălțime. Perfect, ușor, wow, ce frumos, efectiv. Priveliște de nota 10. Așa. Da. Efectiv. Mă țineți minte că am fost acolo de ne-am luat bătaie. Mă rog, am luat bătaie. A explodat chestia aia. Ok, putem observa că Arthur Morgan conduce narațiunea, putem spune, în această poveste. Efectiv, lucrează pentru Dutch van der Linde, liderul său. Gen, mai mult lucrează. Adică contribuie la visul fiecăruia, putem spune. Adică fiecare în parte și-ar fi dorit să fie liber, să aibă bani. Ca și dacă stăm să ne gândim, ca și noi în zilele noastre, fiecare dorește să aibă bani, să o ducă destul de bine, poate nu chiar exagerat, dar decent. E bine, asta voiau și ei. Dar vedem, puteam observa că, din păcate, acest Dutch van der Linde avea o dispută cu familia O'Driscoll. E bine, dacă țineți minte, noi am fost odată, gen când am fost în munți, am fost pe la acel camp al lor, O'Driscoll, ne-am furat câteva chestii, am făcut măcel pe acolo, toate cele. Și Dutch a vrut ca să intervenim în planurile lor, în sensul că ei voiau să jefuiască un tren. Și noi ne-am băgat peste ei frumos, le-am furat planul, efectiv le-am furat noi trenul. Deși, după părerea mea, n-a fost ceva de succes, dar asta e. Wow, de obicei se oprește, nu cade, dar mă rog. Ce drăguț. Idee? Mă scuzați puțin, sunt cam răgușit.
Mrs. Adler, Sadie Adler, care nu știu dacă vă aduceți bine aminte. E bine, ne-am bătut cu niște odrisco pe acolo, i-am făcut ravagii și efectiv am ars acea casă. E bine, era ei și neavând unde să mai stea, efectiv Dacia a luat-o sub aripa lui, să zicem așa. Am avut grijă de ea. La început, bineînțeles, ea era foarte timidă și foarte blândă, mai mult speriată de fapt, nu blândă. Și efectiv nu aveai ce face cu el, dar între timp, dar între timp a ajuns un personaj destul de activ, adică dacă țineți minte am și fost cu ea în Valentine parcă și uite căluții, ce frumos era asta. Și fiind acolo în Valentine uh, ne-am întâlnit cu cineva care ne-a luat puțin la bătăiță, mă rog. Bun, așa era cu Sadie Adler. Un alt personaj putem să spunem John Marston, care l-am recuperat din munți, efectiv era săracul rănit, am avut dispute și cu lupii, alu lupu, am avut dispute cu lupii, vorba vine, ne-am bătut puțin pe acolo, am salvat, l-am adus acasă, am avut o mică dispută, o ceartă cu Dutch, dar suntem în regulă, am reușit să fim o familie, să ne reîntregim. Ce a fost asta? Sau doar la mine s-a văzut? A fost dubios. Ok, bagule. Mulțumesc. Ok, hai bă. Hai bă, treci. Nu mă lăsa. Haide, hai. Bun. Da, și având în vedere că am povestit și despre Odrisco, e bine, ce probleme avea Dutch cu Odrisco, din câte am văzut, Dutch a omorât prima dată fratele și Odrisco i-a omorât persoana iubită a lui Dutch, care Dutch, încă mai suferă după ea și ci că nu vrea răzbunare, dar am observat pe perioada jocului că încearcă să-i cam pună bețe în roate lui Odrisco, adică se ia cu el, la un moment dat au venit ei de ne-au bătut, mă rog, au încercat să ne bată, dar hai să fim serioși, adică n-avem cum să puțim noi ceva, printre care, dacă vă țineți bine minte, fine to you, ne-a răpit pe noi și ne-a cam bătut, ne-a cam sequestrat, n-a fost prea plăcut. Așa. Haide. Să urcăm un munț oare? Sau? Hai că merge. Merge. Dacă țineți bine minte, din nou, noi am capturat pe un Odrisco de la ei, din care Dutch a aflat informații, sau mă rog, el se pretindea a nu fi un Odrisco, dar totuși am reușit să aflăm că e unul dintre ei. Așa, de acolo a pornit și faza cu trenul, în care le-am băgat noi să jefuim trenul, pentru că a aflat de la acel băiat, de la acel domn interesant. Faza mai importantă e ce tren am jefuit noi. Ei bine, era un tren de-a lui Cornwall, iar un mare domn, să spunem așa, prin RDR2, un mare personaj care conducea ceva firmă, nu neapărat firmă, dar avea tot ce ține de oil, el le conducea. Jaful am văzut că declanșează acea vendetă, să-i spunem așa, între Dutch și Cornwall.
adică bandei lui Cornwall. El îi trimite pe agenții aceea Pinkentors, mă rog, nu știu cum se pronunță, îmi pare rău, dar nu, na, mă rog, nu o să țin evidență la asta. Îi trimite pe acei Andrew Milton și pe Edgar Ross după noi, după gașca noastră, adică da, a noastră, chiar dacă e doar a lui Van der Linde, a lui Dutch. Pe lângă necazurile lor de la Blackwater, adică unde a fost acel masacru, din care, e bine, n-am fost noi fizic sau mă rog în joc. Efectiv ne-a explicat jocul, adică personajele din joc ne-a explicat cam care a fost situația pe acolo, cum ne-am luat-o, cum am pierdut acei bani. Subliniez faptul că și Maica vrea să se întoarcă acolo ca să ia toți banii aceia. E bine, nu știu ce se va întâmpla, nu știu dacă vom ajunge. Presupun că nu, dar el dorește să ajungă. Ce fac băieții? Opa. De ce bani eu? Gata, mă. Gata. Așa. Liniște și pace, da? Chiar nu vreau război între voi. Ok, și vedem că în acest moment Dutch începe să-și dea seama că stilul de viață al bandei în afara legii. Te rog, nu intra în copac. Așa. Se apropie de sfârșit, deoarece America în acele vremuri instituie rapid legea și ordinea la granița sa de vest. În sensul că imediat ai făcut o greșeală, ai văzut că ai bounty, direct, Pinkentors și toți aceia vin după tine, n-ai nicio scăpare. Asta ar fi în mare, primul capitol. Probabil nu neapărat cel mai interesant, plin de cinematicuri, părerea mea, sincer, a fost plin de cinematicuri. Nu zic nu, a fost destul de ok, jucabil chiar, mi s-a părut interesant, dar n-ai prea putut tu să joci ca player, n-ai prea avut tu acces să te joci, doar în unele situații. Ceea ce e destul de ok, e în regulă și cu cinematicuri, înțelegi mult mai bine story-ul, înțelegi mult mai bine jocul, înțelegi unde vrei să te ducă, ce vrea să facă din acest joc și e destul de ok. Încheiem acest capitol și începem capitolul 2, bineînțeles, adică bă, voi vedeți cum merge calul, efectiv știe că e în apă și merge destul de încet sau cu grijă să nu le ia valul, efectiv, uite și tu, așa ar merge și un cal în realitate, sincer, foarte tare jocul. În capitolul 2 am văzut că ne-am cam mutat de munți, am reușit să coborâm de acolo, în sfârșit am scăpat de frigul ăla, de gheața aia, de toate cele. Și am ajuns în New Hanover, adică stați să nu greșesc puțin, era 2 secunde map. Da, am cam scapă, dar era pe la Valentine. Doamne, cum se numea? Horseshoe Overlook sau ceva de genul, nu știu. În sensul că pune arma la loc, mă, că n-avem nevoie de așa ceva. Te rog. E regulă, da? În sensul că se referă la locul unde ne-am stabilit. Acolo, bineînțeles că toți caută un loc de muncă suficient de bun ca să ducem totul la treabă. De exemplu, ați văzut că mai mergeam la Pierce pentru mâncare, pentru unelte, nu neapărat pentru unelte, cum se zic, pentru upgrade-uri sau, na, ca să o ducem bine, inclusiv noi, putem să facem rost de mâncare, putem să facem rost de îmbrăcăminte, de tot ce are nevoie campul. Și chiar e recomandată chestia asta, chiar dacă eu n-am făcut-o și regret într-un fel, pentru că
moral pentru joc ar fi fost ok să fac chestia asta, dar na, sunt concentrat mai mult pe story, poate am pierdut unele chestii importante, nu zic nu, dar asta e. Let's play. Ok. Revenind la capitolul al doilea. Cum își căutaseră ei loc de muncă. E bine, vedem că Arthur la un moment dat s-a dus cu Uncle, s-a dus în Valentine pentru a obține acolo provizii pentru noua lor tabără și pentru a căuta locuri de muncă, după cum am specificat. Ei bine, acele locuri de muncă putem vedea că îmi scapă numele personajului, ne-a făcut, spre exemplu și Hosea, ne-am făcut rost de unele chestii. Wow, că ne băgăm. Ne băgăm. Aici stăm. Gata. Toată povestea aici stăm. Da, mă rog. Și drept de menționat este că în acel loc în Valentine, după ce ne-am terminat toate cele, a fost un domn care ne-a reținut din Blackwater, pe care l-am și fugărit. Ce spiară așa, mă, frate? Lasă-mă, te rog. Da, ne-a recunoscut și ca un domn din Blackwater, unde am făcut acel jaf la bancă și, bineînțeles, l-am fugărit. Am furat și un cal atunci, l-am fugărit puțin și am lămurit-o cu el că nu ne-am cunoscut, nu ne-am văzut, eu nu-l cunosc, adică, pardon, el nu ne cunoaște, noi îl cunoaștem. Ține minte cum mă arată, îmi zice Arthur că are o memorie destul de bună. Deci, da, am rezolvat-o și cu acel tip. Ne întoarcem frumos în camp, totul lejer, frumos, elegant. Vedem că acest capitol prezintă mai bine jucătorii, în sensul că diferiți membri al bandei Van der Linde au anumite misiuni secundare. Bineînțeles, nu le-am făcut pe toate, nu le-am făcut, dar v-am zis, eu o să continui să fac doar misiunile principale pentru că jocul este destul de lung și ia, stai puțin să-i dăm aici. Jocul este destul de lung și m-aș întinde foarte mult să fac și misiunile secundare, ar fi wow. Ar trebui să mă joc foarte mult și ar trebui să împart joc în foarte multe părți. Nu știu, nu prea cred că merită osteneala. Oricum o să fac eu. O să... Stați puțin. Unde e arcul? Oricum am făcut eu... Aia zic. Oricum am făcut eu off camera. Ne-am jucat puțin. Și misiunile principale, bineînțeles, am zis că le-am jucat. Hai să luăm și pe ăsta. L-am jucat cu voi împreună, care ați și urmărit. Hai să luăm. Poate ducem în camp. Bagă acolo. Atât. Așa, bun. Printre care misiunile secundare, am văzut că s-au enumerat și cele cu, cum o chemă, doar Mary Linton, dacă nu mă înșel. Acesta era prietena sau, nu neapărat, cred că concubina, poți să-i spui. Sau logodnică, mai bine zis. Logodnica lui Arthur. A avut și ei o poveste de iubire, probleme cu părinții, nu e destul de bun Arthur, na, mă rog, pentru agent. Și nu s-au mai vorbit, s-au despărțit. Și a venit ea în town, în Valentine, și ne-a cerut ajutorul. Ei bine, noi am ajutat-o, i-am salvat fratele de un cult care, nu știu, voiau să se sinucidă, nu mă bag, fiecare cu problema lor. Ca o virgulă,
O altă misiune secundară, sau nu neapărat, era chiar principală, era să salvăm pe Michael din închisoare, ceea ce iar nu știu sau n-am înțeles destul de clar ce făcea el acolo, de ce a fost închis, dar din nou am melestit cam tot orașul, care oraș era, ia să vedem, era Valent, aia da, Strawberry, efectiv, tot orașul Strawberry era doar omorât de noi. Iar Michael ne-a dat ceva arme, de acolo am început, bună ziua, de acolo am început să strângem arme, să ni le upgradăm, să fie totul în regulă. Ok, țineți minte, oare, că noi am fost la pescuit cu acel băiat, cu Jack, care era băiatul lui John Marston? Ei bine, de atunci au venit doi indivizi de ăștia mari, Pinkenters, mari detectivi. Hai să trece pe aici. Așa, să-i spălăm capul la cel cu coarnele. Și ne-au amenințat cu ce bounty avem noi pe cap, cu... Zicea Arthur la un moment dat că vrea să se implice și el, dacă se poate, că ar merita acei bani. Și că urmează să fie ceva foarte nașpa, o să-l urmărească pe Daci extrem de mult și că nu o să se lase până nu-l închid sau până nu-l externă pe Daci. Ok, am văzut că toate astea au dus la schimbarea climaticii, să zicem așa, în cadrul bandei, ceea ce a dus frumos la o altă plimbare, adică ne-am mutat din nou, ne-am împachetat și am plecat. Așa. Începe ploaia. Da, e foarte, foarte tare. Jocul așa e... Nu știu, mie îmi place. Nu știu vouă, dar mie îmi place. Sper să și prindă, dacă e. Vedem că gașca asta, adică banda noastră, reușește să găsească un alt loc unde să se ascundă. Chiar lângă Rhodes. Asta fiind 2 secunde. Uite aici, efectiv aici. Aici este Rhodes. Cel mai minunat loc. Nu știu cum se face că pe jos e gen drum praf roșu. Mi se pare foarte interesant și ceva ce îl distinge față de alte sate de genul. Aici găsesc oportunitatea de aur, să zicem așa, în care două familii mari se ceartă între ele. Cine vine, mă? Ia, căruța. Hai, trece. Două familii se ceartă între ele. Sunt două familii foarte bogate. Salut! Da, mă, bine, hai. Du-te, lejer. Ok. Auzi că se descompun. Oh my god, tu glumești? Sunt curios acum dacă se descompune animalul ăsta. Bun. Da, ziceam de cele două familii mari. Adică Braithwaite și familia Grace. O ceartă, o dispută între ele. Care e mai bun, care e mai tare. Ei bine, oricum noi suntem cei mai tari. Aceștia pun în ambuscadă gașca, adică pe noi, împreună cu șeriful Gray din Rhodes, iar Gray ucide pe membrul bandei, dacă țineți minte, pe Sean, efectiv de-i dă cu, nu cred că era shotgun, habar n-am cu ce, efectiv i-a explodat capul, mare păcat, ne-a speriat puțin și pe noi,
era jale cu episodul ăla. În sensul că odată ce încep să pierzi oameni, deja na, e, e clar că se întâmplă ceva grav, ceva din care nu mai poți scăpa. Uh, după ce îl ucide, așa, vedem că noi, banda, adică banda lui Van der Linde, familia noastră, se confruntă apoi cu Braithwaites. Țineți minte pe acea femeie în vârstă care ni l-a luat pe Jack. Îl căutăm ca disperații, știm că e pe zona aia, dăm de acea femeie, cu care, în paranteză, noi am vrut să facem un business oarecum, efectiv am furat lichiorul și am vrut să-l vindem, pălinca efectiv, și am vrut să vindem tot ei. Aparent nu ne-a ieșit combinația și da, ne-a furat copilul, l-a furat pe Jack. Având în vedere că l-a furat pe Jack, noi ne-am dus să ne răzbunăm, gen să-l luăm înapoi. N-am prea reușit, deznodământ trist, salut, deznodământ trist, i-am cam dat foc la casă, trist pentru ea, bineînțeles. I-am dat foc la casă, a rămas doar ea singură, restul toți molestiți, a rămas singură ca să-și vadă suferința, printre care, rămânând singură, noi am interogat-o frumos, ca niște domni eleganți, și ne-a zis că Jack a fost vândut și acolo apare acel mare italian care e chiar în Saint-Denis, Angelo Bronte, pentru care și noi facem anumite favoruri, îl ajutăm cu acel, dacă țineți minte, am fost puțin la mormânt, i-am făcut curat de acei vagabonzi, să zicem așa. 2 secunde că nu știu unde ăsta e pentru mine. Așa, să mă mai întrămesc și eu. Așa. I-am scăpat acel morminte de niște tâlhari care efectiv tot dădeau turcoale și jefuiau mormintele. După ce am făcut chestia asta, ni l-a dat pe boi înapoi, Jack. Am fost tare mândri, am fost tare bucuroși. Am plecat înapoi la mama lui și el la fel și ea la fel. S-au bucurat, s-au luat în brațe și totul a decurs în bine. Noi, sau mă rog, Dutch, rămânând să-și facă unele planuri cu Angelo Bronte, l-am mai ajutat cu unele chestii, iar el efectiv ne-a chemat la un mare party la el sau la casa primarului, dacă nu mă înșel. Țineți minte că am fost acolo la acea petrecere, ne-am distrat puțin spus că... Haide! Perfect. Ne-am distrat puțin spus pentru că mai mult noi am mers în interes de a jefui, de a prinde ceva, de a crește oarecum în bani. Asta să nu uităm ce am zis mai înainte, că s-a petrecut în capitolul 4, adică Shady Belle, care s-a întâmplat și în anul 1899, adică am avansat destul de mult de la început. Urmând ca pe urmă să afle Josiah Celoni, dacă nu mă înșel, cred că pronunț bine numele lui, să afle de o chestie și bagă pe unii oameni din banda noastră, printre care și noi, reușește să-i aducă într-un casino pe care intenționează să-l jefuiască, unde de altfel în episoadele trecute nu de mult am jucat și noi un poker frumos, l-am bătut pe acel om bogat, ne-am dat și noi un fel de șef de gen cum era Cornwall, bună. Ne ocupăm de oil.
Și atunci am câștigat, el a pierdut, acel om important, acel om bogat. Și reușim să luăm... Ce-o fi? Hai, nu ne băgăm la asta. Curiozitatea. Și reușim să luăm acel ceas câștigat din poker. Mamă, ce ai mai făcut, bă? Ești ok? Mă, să salvăm sau? Aoleu. Ești ok? I got bit. Oh God. I need medicine or a siphon. Mă, ce faci, mă? S-a speriat calul. Oh, come on. I'm gonna die if you don't help me. Mamă, ce ajungem să facem? Alright. Quit moaning. Oh, Christ. Din pantalon direct. Oh, God. Let's keep this between us. Oh, you saved my life. I owe you. Got that right. I do. Aoleu. Hai, căluțule, înapoi. Noi avem drumul nostru de făcut. Hai. Hai, du-te, pleacă și tu. Don't much like it around here no more. Ok. Așa. Și revenind, am văzut că toate lucrurile mergeau destul de bine până a ajuns Arthur la acel safe. Wow, fulgerul l-am prins, perfect. După ce a ajuns la acel safe, cu ceasul, cu toate cele, a luat o întorsătură destul de... Acolo e cumva foc din cauza la fulger? M-a făcut curios. A luat o întorsătură destul de puternică, în sensul că am început să ne batem cu toți pe acolo, să facem ravagii, să... Dacă sunt curios dacă a fulgerat aici. Da, mă. Sau? What? Am zis că a fulgerat aici. Doamne. Hai să nu mergem pe gălăgia asta. Perfect, bravo. Asta am vrut să fac. Efectiv asta am vrut să fac. Aici. Hai să ne punem puțin. Să ne treacă acest timp. Direct, culcă-te. Poți? Ne culcăm? Slip? Da. Perfect. Ne mai revenim și noi puțin. Așa, ne-am trezit. Perfect. Hai să live. După ce a plouat toată noaptea efectiv. Mamă, ce us suntem. Și calul la fel. Hai să strângem. Să lăsăm curat pe aici. Perfect. Da. Și revenind, efectiv după ce am terminat acolo de luptat, ne-am împușcat toate cele, după ce am ajuns la safe, noi am sărit frumos de pe parcă și am ajuns la țărm, totul bine și frumos. Da, să ajung și eu la drum. Aia zic, perfect. Ok. Așa, tot în episodul trecut am observat că au venit niște cum doar zicea, Hey, mister. salut, niște nativi americani, Wapiti sau ceva de genul, dacă nu mă înșel, a venit la noi pentru a ajuta cu anumite chestii, în sensul că ei voiau libertatea aia, pentru că toți îi subjugau, toți nu-i ajutau și cred că au avut probleme efectiv și cu ăsta Cornwall, dacă nu mă înșel. Sper să nu mă înșel.
din câte țin eu minte. Da, au apelat la ajutorul nostru și noi am ajutat pe acel copil, pe acel fiu al Marele Căpetenia Eagle Flies. L-am ajutat să punem jos acel, cum să zic, oil field, în sensul că a explodat ceva de la ei. Noi am luat o carte de la șeful lor din acel loc, unde era, dacă nu mă înșel, și e chiar aici, sau greșesc. Uite, efectiv, Heartland Oil Fields și ceva de genul pe aici. Aici s-a întâmplat acțiunea. I-a și bubuit-o de aia, i-am și furat de la șeful lor. Am reușit să facem treabă. Acum, ce se va întâmpla? Ce se va întâmpla? Ei bine, vom vedea. Hey there, partner. Salut, salut. Așa, mai era de menționat că acea familie O'Driscoll, banda O'Driscoll, a început iar să ne chinuie, în sensul că i l-a trimis pe, iar nu știu dacă pronunț bine, pe Kiren, I don't know, nu știu, zici că e japonez. L-a trimis la noi eram în camp, efectiv, și l-a trimis decapitat, ținându-și capul în mână, el fiind călare. L-a trimis în camp și efectiv au năvălit asupra noastră. Toți acei O'Driscoll au făcut ravagii, mă rog, noi pe ei am distrus, adică pe bune vorbim de Van der Linde, de Arthur, cei. N-are cum să ne bată ei pe noi. Mi-am bătut, s-au retras, s-au fugit și am cam scăpat de ei. Tot așa, Angelo Bronte a vrut să ne pună să jefuim o stație de aia de tramvai. Stai puțin, din Saint-Denis. Era să mă bag în ăla. Din Saint-Denis și efectiv am dat greș pentru că a fost un setup. Poliția a fost pe urmele noastre sau miliție sau ce erau Pingetors atunci. Pe vremea aia a fost pe urmele noastre și efectiv n-am reușit decât să, nu știu, 15 sau 25 de dolari cred că am scos atunci din acea stație. N-am meritat, mai mult le-am încurcat și urmează să ne răzbunăm pe el, bănuiesc. Adică planurile lui Dutch duc departe, dar totuși sunt departe de a fi realizabile. Paradox. Să vedem acolo ce e. De scap. Da, nimic interesant. Parcă vine din spate. Hai, du-te tu. În caz că vom mai continua Red Dead 2-ul, gen continuarea poveștii. Tot așa voi ține, 2 misiuni per episod și... Tot era, ok. 2 misiuni principale per episod și sper să reușesc să fac ca lumea, adică să terminăm odată povestea asta. Pe mine m-a atras oricum, dar văd că nu prea atrage la public, din păcate. Eu l-aș juca în continuare, dar vreau să joc alături de voi, dacă doriți. Oricum eu o să joc și pe canal, probabil o să pun un episod pe săptămână sau 2 episoade pe săptămână, dacă e, în cazul în care nu merge, mă scuzați dacă sună, dar telefonul, în cazul în care nu o să prind așa tare sau așa mult, ia uite-l. Hai să punem ăsta. Ok. Deci ne vom opri aici și va urma să terminăm tot jocul. Efectiv a fost destul de lung și așa cu misiunile principale, dar adminte să terminăm toate misiunile principale plus secundare. Așa că, până data viitoare, ne vom vedea. Pa, pa!